Mirnean Daniil, elev în clasa 1. Miniatură Ileana Cosenzeană, scrisă de Spiridon Vanghelie. Mamă, mă întreabă Tudor, de ce mă ta zici casa cea mare? Ca să încapă mulți oaspeți. Dar când se duc oaspeții, cine rămâne? Amintirea bunelor și a bunicii. Și că cine rămâne, mamă? Busuiocul, aici se odihnește el. Și că cine, mamă? Rămân gherghinile, ele așteaptă oaspeți. Tata însă i-a spus la ureche, aici trăiește Ileana Cosenzeană. Ea are grijă de odaia asta. S-a bucurat Tudor, iată de ce la noi așa e de frumos. De atunci băiatul se ascunde în casa cea mare, că are tot să o vadă el pe Ileana Cosenzeană. Într-o zi aude pași. Tudor scoate capul de după piernă. Ce frumoasă e Ileana Cosenzeană! Ea se apropie de fereastră și trage perdelele. Când colo, Tudor o vede pe mamă, cu niște busuioc în mână. Nu cumva mata ești Ileana Cosenzeană? A întrebat băiatul. Eu, a răspuns mama și a ciulit păl. Miniatura dată Ileana Cosenzeană, scrisă de marele nostru scriitor Spiridon Vanghelie, mi-a trezit interesul de a afla ce simbolizează Casa Mare pentru neamul nostru. Vizitând muzeul Răinau, aici am aflat că Casa Mare este emblema spirituală a casei țărănești și prin intermediul ei pătrunzi sufletul gospodinii și a gospodarului. Casa Mare simbolizează acel colțișor a sufletului în care omul păstrează tot ce are, el mai curat, mai nobil. Analizând fiecare obiect în parte din Casa Mare, am observat îmbinarea valorilor spirituale, materiale, cât și acelor artistice. Masa, un element de nelipsit, având o diversitate de forme, rotundă, pătrată, ovală, neapărat era așternută cu o față de masă lucrată, cu o iscusință deosebită. Lada de zestre se decora prin ornamentare sau pictură. În ladă și deasupra ei se așezau cu ocazia anunței zestre fetei. Lada demonstra hărnicia fetei. Cele mai frumoase cuvoare și țoluri îmbrăcau camera, fiind amplasate pe pereți, paturi și pe podea. Pernele cu broderii iscusite și de diferite mărimi erau aranjate una peste alta pe pat, într-un mod specific, indicând hărnicia și aspectul spiritual. Poderiile și prosoapele aranjate, care îmbrăcau icoanele și portretele, evidențiau iscusința gospodinii. Actualmente, cercetând Casa Mare, străbunica noastră, am observat că esența ei a rămas aceeași. Bunica mi-a spus că viața se schimbă, obiceiul se mai modifică, dar datina rămâne neschimbată. Fie că nunțile și cu mătriile se joacă mai des acum în restaurante decât în Casa Mare, dar totuși hramul și întâlnirile cu neamurile se fac aici, în Casa Mare. Casa Mare nici pe departe nu și ia sfârșitul acum și în perspectivă reieșit din exprimarea și păstrarea tradițiilor spre o casă mare, modernă, nu se va sfârși, precum și cercetarea despre Casa Mare nu se sfârșește aici. Rețineți, dragi învățăcei, că aceste valori sunt cele care contribuie la formarea voastră ca cetățeni responsabili. Vă îndemnăm să valorificați cu grijă acest tezaur cultural și să promovați doar valori frumoase. Noi vă mulțumim pentru atenție și vă îndemnăm să valorificați și să păstrați cu grijă valorile culturale a neamului cu care am fost binecuvântați. Pe curând!